Stimați ascultători, din partea mea, Florin Mitroi, fac o melodie specială pentru Alin Cheliosu de la București, Forța României, din partea lui pentru băiatului, pentru Ianis și pentru scumpa lui nevastă, Corina. Iau ce spune. Dar sunt fericit și împăcate, dar sunt fericit și împăcat, dacă am cel mai frumos băiat. Dacă ăsta e băiatul meu, ăsta e Ianis al meu, e dar de la Dumnezeu, dacă reduce steagul meu. Iau ce spune Alin. Au dușmanilor, au dușmanilor, dar pe rând am să vă omor. Ați crezut că-mi las băiatul și acum vin să vă rup capul. Ăsta e băiatul meu, nu puteți să-i faceți rău, doar peste cadavrul meu. Lupi, bă! Te-aș munci târâși pe burtă, am un băiat, n-am 100. Ține-mi, Doamne, zilele ca să-i fac plăcerile. Te-aș munci târâși pe burtă, am un băiat, n-am 100. Ține-mi, Doamne, zilele ca să-i fac plăcerile. E băiatul meu, ajutorul meu, prințișorul meu de la Dumnezeu. E Ianis al meu, prințișorul meu, care duce steagul meu. E băiatul meu, ajutorul meu, prințișorul meu de la Dumnezeu. E Ianis al meu, prințișorul meu, care duce steagul meu. Dușmanii s-au bucurat, chiar dacă am avut durere, băiatul n-a dat putere. Și când am fost arestat, dușmanii s-au bucurat, chiar dacă am avut durere, băiatul n-a dat putere. E băiatul meu, ajutorul meu, prințișorul meu de la Dumnezeu. E Ianis al meu, prințișorul meu, care duce steagul meu. E băiatul meu, ajutorul meu, prințișorul meu de la Dumnezeu. E Ianis al meu, prințișorul meu, care duce steagul meu. Vă salut, dragii mei! Pentru mai multe noutăți, abonați-vă la canalul meu de YouTube, Florin Mitroi Oficial. Vă mulțumesc! Fute de panacotari, panacotari, panacotari.